Am ajuns. Așa, hai să vedem. Stai, ce e ăla? Ce? Ce? Nu văd nimic. Da. What? Stai. Hai. Avem companie. Stai. Ia ce e în chesturi. Eu nu le las acolo, în caz de rezervă. Să facem boom la locul ăsta. Oh, doamne, sunt foarte mulți. Ești pregătit? Eu sunt. Shotgun. Ok. Ești gata? Da, haide. Ce slabi sunt? O să fie o distracție. Ce faci? Păi! Nu întreb. Nu întreba. Cine ești, mă? Cine te faci? Bum, bum, bum! Ce? Bum, bum. Oh, doamne! Șef, ce? Bum, bum, bunci, bunci, gata. Soldați! Cine vă credeți, mă, voi? Chiar, capitanul! E mai puternic. Gata. L-am omorât. Timpul pentru bunci. Ce? Au! Bunci. Bunci. Tu cum zbori? Ai uitat că ai dispozitivul care ne-a dat capitanul din misiunea trecută? Când te-am salvat eu? Care? Scrie în consola aia care ți-am dat-o eu. Selegi Game Mode 1. Oh. Auzi? S-a făcut niște poftă de pizza. Ce da? Tu n-ai vrea? Ba, da. Ne explodăm locul ăsta. Piticu fuge. Piticu fuge. Ce bine e să distrugi tot. Flamethrower for the win. Burn, noobs, burn. O vrăjitoare, serios. Because I Lol, cine are chestii făcută din wall? Serios. Asta se distrug imediat. Uite, plasma grenade și se rezolvă totul. Stai, ce? Ba nu, am o idee și mai bună. Care? Bazooka. Mai bună. Dreptate, mai bună. De fapt am... Bazooka. Ok. Vrăjitoare, serios. Să explodăm lucrul ăsta. Să nu vă puneți niciodată cu cei mai evoluează decât voi. Pentru că se va termina totul așa.
Da. Soldat? Da. Mergem la o pizza. Ok. Am auzit de localul ăla nou. Freddy Fazbear. Da, Freddy Fazbear Pizza. Ah, ok, hai să mergem. Da, ok.